Bună ziua, dragii mei telespectatori! Bun veniți din nou pe canalul nostru, unde vă aducem cele mai captivante și misterioase povești din România și din întreaga lume. Numele meu este Radu și astăzi vă voi povesti o descoperire extraordinară care a avut loc în inima sălbatică a munților Apuseni și care a lăsat fără cuvinte nu doar pe cel care a făcut-o, ci pe întreaga comunitate științifică românească. Ați fost vreodată în fața unei cascade și v-ați întrebat ce secrete ascunde spatele ei? Ați visat vreodată să descoperiți ceva care să schimbe pentru totdeauna tot ceea ce credeam că știm despre istoria acestui pământ magic pe care trăim? Povestea de astăzi este despre un veteran de război român care, în căutarea liniștii și păcii sufletești în munți, a făcut o descoperire care îi va marca pentru totdeauna numele în istoria națională. Ceea ce a găsit acest om curajos în spatele unei cascade aparent obișnuite din Apuseni va depăși orice imaginație. O peșteră care ascundea secrete vechi de mii de ani, artefacte care pun sub semnul întrebării tot ceea ce știam despre civilizația dacică și o poveste atât de extraordinară încât pare să vină dintr-o legendă. Înainte să începem această călătorie fascinantă către necunoscut, vă rog frumos să apăsați butonul de subscribe și să activați clopoțelul pentru notificări. Dacă această poveste incredibilă vă va ține cu sufletul la gură, așa cum m-a ținut și pe mine, nu uitați să lăsați un like și să distribuiți videoclipul prietenilor voștri care iubesc misterele istorice. În comentarii, vă rog să-mi spuneți din ce țară și din ce oraș ne urmăriți. Mi-ar plăcea foarte mult să știu cât de departe ajung aceste povești extraordinare și să simt această conexiune specială pe care o avem împreună. Pregătiți-vă pentru o aventură care vă va demonstra că pământul românesc ascunde comori și secrete despre care nici măcar nu îndrăznim să visăm. În dimineața următoare, colonelul Mănescu s-a trezit cu hotărârea fermă de a explora sistematic peștera descoperită. Anii de antrenament militar îl învățaseră să abordeze orice situație necunoscută cu metodă și prudență, iar experiența câștigată în operațiuni speciale îi oferise abilități prețioase pentru navigarea în spații subterane și potențial periculoase. După un mic dejun sumar, și-a pregătit echipamentul pentru explorare. Pe lângă lanterna principală, avea cu el 2 lanterne de rezervă, baterii suplimentare, o coardă de alpinism de 50 de metri, pitonuri pentru ancorare, un cuțit militar multifuncțional și o trusă de prim ajutor. În rucsacul său militar avea și un aparat fotodigital rezistent la apă, pe care îl folosise pentru a documenta various situații în misiunile internaționale. Regula de bază în orice operațiune de recunoaștere, explică colonelul, este să nu te grăbești și să îți asiguri întotdeauna căile de retragere. Am aplicat aceeași filosofie în explorarea peșterii, pas cu pas, documentând tot ce vedeam și asigurându-mi permanent posibilitatea de a ieși rapid dacă situația o cerea. Prima intrare sistematică în peșteră a revelat imediat că nu se afla în fața unei simple cavități naturale. Pereții erau într-adevăr prea regulari și prea nețezi pentru a fi rezultatul doar al eroziunii naturale. Existau urme clare de intervenție umană, suprafețe netezite cu unelte, muchii drepte și unghi precise care sugerau o lucrare de tailăgi intenționată. La aproximativ 10 metri de la intrare, peștera se diviza în 2 galerii distincte. Galeria din stânga părea să coboare în adâncime, în timp ce cea din dreapta rămânea aproximativ pe același nivel. Seguind principiile exploration sistematice, colonelul a ales să exploreze prima galeria din dreapta, mai accesibilă și mai sigură. Această galerie îl ducea într-o sală naturală impresionantă, de aproximativ 20 de metri lungime și 15 metri lățime, cu un plafon în formă de cupolă, care se ridica la peste 10 metri înălțime. Cel mai surprinzător aspect al sălii era că pereții ei erau acoperiți cu ceea ce părea să fie picturi sau gravuri foarte vechi, greu de distincte în lumina lanternei. Când am văzut acele markings pe pereți, povestește colonelul, inima mea a început să bată mai repede. Am realizat imediat că mă aflam în fața unei descoperiri arheologice potențiale. În misiunile din Middle East văzusem situri arheologice și știam să recogn urmele civilizațiilor antice. Folosind aparatul foto, a begun să documenteze sistematic fiecare perete al sălii. În lumina flash-ului, detaliile picturilor au devenit mult mai clare și mai impresionante. Nu erau simple graffiti sau markings moderne,
ci reprezentări complexe și elaborate care păreau să povestească scenes dintr-o cultură antică necunoscută. Picturile includeau reprezentări de oameni în costume elaborate, animale care păreau să fie domestice, cai, bovine, câini, și simboli geometrice complexe care nu semănau cu nimic pe care colonelul îl văzuse în literatura istorică românească pe care o cunoștea. Cel mai remarcabil era stilul artistic, sofisticat și detaliat, demonstrând o cultură cu traditions artistice avansate. În partea din fața a sălii, colonelul a descoperit ceea ce părea să fie un altar sau o platformă ceremonială, făcută din piatră cioplită. Platforma era decorată cu patterns intricate și era înconjurată de mici clădiri semicirculare din pietre carefully arranged. Era evident că acest spațiu fusese folosit pentru activities rituale sau ceremoniale. Continuând explorarea, colonelul a descoperit că sala principală se conecta cu alte câteva spații mai mici prin tuneluri narrow. În aceste spații secondary, wall-urile erau covered cu alte tipuri de art, reprezentări de battle scenes, scenes de hunt și ceea ce părea să fie portraits de individuals important cu crowns sau headpieces elaborate. Cea mai uimitoare discovery din această primă explorare a fost într-unul dintre smaller chambers, where colonelul găsi ceea ce părea să fie o cache de artifacts. Erau pottery vessels, weapons head făcute din metal, jewelry pieces și small statues sculptate din stone și metal. Toate obiectele erau într-o stare remarcabilă de conservation, protected de stable environment din peșteră. When am văzut aceste artifacts, recounts colonelul, am înțeles că mă aflam în fața unei discovering de importanță națională. Acestea nu erau remenențe moderne sau recent, by patina și style, clear belonged la o civilizație much more ancient decât anything cunoscut în zona. Unul dintre cele mai intriguing objects era o small metal plaque covered cu inscripții într-un script necunoscut. Charactersurile erau angular și geometric, similare cu runic alphabets, dar cu distinctive features care le făceau unic. Colonelul și-a dat seama că această placă putea fi key for understanding civilization care construise și used această underground complex. După 3 ore de exploration în prima section, colonelul a decided să se întoarcă la surface pentru a proces ceea ce văzuse și pentru a plana o explorare mai thorough pentru următoarea zi. Era overwhelmed de magnitude descoperirii și știa că avea nevoie de time pentru a think despre next steps. În acea seară, în timp ce study fotografiile pe care le realizase, colonelul Mănescu și-a dat seama că se afla în fața unei decisions importante. Discovering care o făcuse era clearly significant pentru history și archeologie română, dar same time era conscious că avea responsibility pentru a handle situation correctly. Am realizat că this discovery nu era something care poate be kept secret or handled individual, explică el. Era o national treasure care belonged la întreg poporul român și care trebuie studied by professional archaeologists și historians. But în același timp, aveam responsibility să protected location până când authorities competente could take proper steps pentru conservation și study. In that night, listening la soundul cascade, colonelul Gheorghe Mănescu made plans pentru cea mai important decision din post-military life. Cum să share această extraordinary discovery cu lumea în such way că îi ensures proper study și protection pentru future generations. În a 3-a zi de explorare, colonelul Mănescu s-a concentrat asupra studierii mai amănunțite a artefactelor descoperite în camera secundară a peșterii. Având experiența documentării echipamentelor și a obiectelor găsite în misiunile militare, a abordat această sarcină cu aceeași metodă și rigurozitate pe care le aplicase în terainurile de război. Cu ajutorul unei lupe militare și al unei rulete de măsurare, a început să catalogheze fiecare obiect în parte. Primul artefact studiat în detaliu a fost o placă de bronz decorată cu simboluri complexe, de aproximativ 15 cm lungime și 10 cm lățime. Simbolurile erau gravate adânc în metal și umplute cu ceea ce părea să fie o substanță neagră, care le făcea să se detașeze clar pe fundalul metalului. Când am privit mai atent la această placă, povestește colonelul, am observat că simbolurile nu erau arranged random, ci formau patternuri regulate, ca și cum ar fi fost o formă de writing system. Some dintre characters remind the runic alphabets, dar others erau complet unique, cu forms geometric care nu le văzusem niciodată în niciun book de history.
Al doilea obiect remarkable era o ceremonial weapon, o ceremonial axe, cu handle de lemn preservation în mod miraculous și o bladă decorată cu intricate patterns. Blade-ul era făcut dintr-un metal care nu era iron obișnuit, avea o culoare slightly different și o density mai mare, sugerând o alloy sofisticată necunoscută în metallurgy ancient cunoscută. Pottery vessels-urile Discovery în chamber erau de asemenea extraordinary. Made dintr-o clay de quality superioară, toate biui decorated cu patterns geometric și animal representations, care matched artistic style din wall paintings. Ceea ce era most surprising era quality tehnică a pottery. Erano perfectly symmetrical, cu walls uniform thick, indicative de pottery wheel technology și high temperature firing techniques. Jewelry pieces included necklaces made din metal și stone, rings cu elaborate settings și bracelets decorated cu symbols similare cu those pe metal plaque. Most impressive piece era o ceremonial crown or headpiece made din what părea să fie silver și decorated cu semi-precious stones arranged in intricate patterns, care matched geometric designs din wall art. După catalogul inițial al objects găsite în primul chamber, colonelul decided să explore mai thoroughly celelalte sections ale complexului. În galeria care descended în adâncime, descoperi additional chambers, each cu propriul set de surprising discoveries. Unei dintre aceste deeper chambers contained what appeared să fie o workshop sau manufacturing area. Here găsi tools pentru metalworking, stone carving și pottery making. Toolsurile erau made din high-quality materials și showed evidence de sophisticated understanding asupra craftsmanship techniques. Some de metal tools erau sharp încă după all centuries underground. Most significant discovering in workshop area era evidence că inhabitants acestei complex knew despre advanced metallurgy. Found furnace remains care could generate high temperatures, molds pentru casting complex metal objects, și samples de various metal alloys care indicated o sophisticated understanding asupra material properties. In another deeper chamber, colonelul discovery what părea să fie o storage area pentru food și other supplies. Large pottery jars, some încă containing preserved remains de grains și other organic materials, suggested că complexul fusese used pentru extended periods și că inhabitants had planned pentru long-term occupation. Cea mai mysterious discovery era într-una dintre deepest chambers, where găs what appeared să fie o astronomical observation area. Chamber had an opening in ceiling care allowed natural light to enters, și floor was marked cu intricate patterns care seemed să correspond la stellar configurations. Stone markers arranged in chamber suggested că acest space was used pentru astronomical observations și calculations. When am văzut această astronomical chamber, explică colonelul, am realized că civilization care built acest complex had advanced knowledge despre astronomy și timekeeping. Patternurile pe floor erau so precise și complex că clear indicated o sophisticated understanding asupra celestial movements. Throughout second chamber, wall paintings erau even more detailed și informative. One entire wall was dedicated la what appeared să fie o historical narrative, showing scenes de battles, migrations, ceremonial gatherings și daily life activities. Artistic style era consistent cu first chamber, but content era more varied și comprehensive. Cel mai intriguing artistic element era recurring representation the same individual, a tall figure cu elaborate headpiece care appeared in multiple scenes in different contexts. Sometimes the assist figure appeared ca warrior leader, other times ca ceremonial priest, și in some scenes ca what appeared să fie o ruler or king. Consistent presence acestui individual suggested că paintings poate reprezenta historical record al unui actual leader. În margins ale acestor historical paintings, colonelul discovered additional text inscriptions in same unknown writing system găsit pe metal plaque. These inscriptions erau more extensive și varied, suggesting că acest system was used pentru various purposes, ceremonial, historical și possibly administrative. One of the most sophisticated artifacts discovery in acest second phase era what appeared să fie o mechanical device, o combination de metal plates, gears și adjustable components care suggested advanced understanding despre precision engineering. Device-ul era incomplete și deteriorated,
dar remaining pieces indicated complexity. Care was extraordinary pentru supposed age. Studying acest mechanical artifact, notes colonelul, am realized că people care lived aici had technological capabilities, care exceeded anything known despre ancient civilizations in Carpathian region. Level de sophistication was comparable to much later historical periods. După detailed documentation all discoveries din second exploration phase, colonelul began să understand că se afla în fața unui archaeological discovery de unprecedented importance pentru Romanian history. Complexul was not simply o ancient settlement, dar rather evidence de o advanced civilization cu sophisticated technology, art, writing system și cultural achievements. În vecerul third day, sitting near fire și reviewing photographs și notes, colonelul Mănescu realized că could no longer delay communicating to authorities despre această discovery. Evidence was overwhelming că acesta was unul dintre most significant archaeological findings in Romanian modern history și professional scientific study era essential pentru proper understanding și preservation. În cea de-a patra zi de explorare, colonelul Mănescu s-a concentrat exclusiv asupra studierii și documentării sistemului de scriere misterios pe care îl găsise pe pereții peșterii și pe diversele artefacte metalice. Având o educație militară solidă și cunoștințe de bază în mai multe limbi străine dobândite în misiunile internaționale, aborda această provocare cu curiozitatea și metodical approach-ul unui analist experimentat. Prima observație importantă a fost că inscripțiile nu erau random graffiti or simple decorative markings, ci clear constituiau un organized writing system. Characters-urile apăreau în groups regulare, separated by spaces or marks care suggested word divisions. Some characters se repetau frequently, while others apăreau rarely, pattern tipico pentru un functional alphabet or syllabary. Studiind aceste inscripții, explains colonelul, am begun să observ patterns care reminded the structural features ale limbilor pe care le cunoșteam. Era evident că aceasta wasn't primitive picture writing, but rather a sophisticated system capabil să exprime complex ideas și detailed information. Cele mai extensive inscripții se găseau în chamberul astronomic, where entire walls erau covered cu texts care appeared să fie calculations, observations, or instructions related la celestial phenomena. Numerical symbols erau clearly identifiable, arranged in patterns care suggested mathematical operations și astronomical measurements. Unul dintre cele mai intriguing aspects ale writing system era că used multiple types de characters in same texts. Some erau purely geometric forms, others erau more curved și organic, și some păreau să fie stylized representations de actual objects. This suggested că system may have evolved over time, or că served multiple functions. Pentru a better understand structural limbii, colonelul created a detailed catalog de all inscriptions, organizing them by location, length și apparent function. Shortest inscripții, found pe pottery și metal objects, appeared să fie names, labels, or brief ceremonial texts. Longest inscripții, principalmente pe walls, seemed să fie historical narratives or detailed instructions. Recurring patterns in texts suggested certain frequently used words or phrases. One particular sequence to characters appeared at beginning to many longer inscripții, possibly indicating a standard opening formula pentru ceremonial or historical texts. Another common sequence appeared frequently in astronomical texts, possibly representing time periods or measurement units. Most fascinating discovering erau bilingual or multilingual inscripții, where unknown script appeared alongside symbols care seems to be borrowed in other writing systems. Some characters resembled early Latin forms, others had similarities to runic alphabets, suggesting că acest civilization had contact cu other cultures și may have adapted elements din their writing systems. În workshop chamber, colonelul găsi inscripții care appeared să fie technical instructions or recipes. These texts erau organized in numbered or sequenced sections și included diagrams și measurements, strongly suggesting că erau practical manuals pentru manufacturing processes or ceremonial procedures. One of the most significant discoveries era a large stone tablet in main ceremonial chamber care contained what appeared să fie o treaty or formal agreement. Text era arranged in sections cu clear divisions
și certain phrases were repeated throughout, pattern typical for legal or diplomatic documents. Format suggested că acest was o important formal document pentru community. When am studied această stone tablet, recounts colonelul, am realized că civilization care living aici had developed complex legal și political systems. Structural text was so sophisticated că clear indicated advanced social organization și formal diplomatic relations cu other groups. Artul decorativ surrounding textual inscripții provided additional clues about meaning și context. In many cases, pictorial representations accompanied written text, creating a relationship between images și words care help suggest possible meanings pentru certain passages. Numerical system used in inscripții era particularly clear și logical. Based on detailed analysis, colonelul determined că used a decimal system similar cu modern mathematics, but cu additional symbols pentru fractions și possibly advanced mathematical concepts. Astronomical calculations included in various texts demonstrated remarkable precision și mathematical sophistication. One of the most mysterious elements erau inscripții care appeared in hidden or secret locations within complexul. These texts erau often shorter. She used different subset de characters, suggesting că may have been private communications, secret instructions, or possibly religious mysteries restricted la certain individuals. In deepest chambers, colonelul discovered inscripții care appeared to relate la mining, metalworking, și possibly alchemy or early chemistry. Technical vocabulary in these texts was extensive și precise, indicating advanced knowledge despre material properties și manufacturing processes. Comparative analysis de inscripții din different locations within complex revealed că writing system remained remarkably consistent over time, suggesting a stable culture cu strong educational traditions. Variations in style were minimal, indicating că literacy was well established și că standards pentru writing were maintained across generations. Ceremonial inscripții in main chamber included what appeared to fie genealogies or king lists, cu names și titles arranged in hierarchical orders. Recurring personal names throughout different texts suggested that certain individuals were particularly important in community's history și were commemorated in multiple contexts. After 4 days de intensive study, summarizes colonelul, am devenit convinced că acest writing system represents a previously unknown ancient language cu connections la several European linguistic traditions. Sophistication level was extraordinary pentru presumed time period și geographic location. Religious or ceremonial texts were among cele mai elaborate și mysterious. These inscripții used specialized vocabulary și complex sentence structures care suggested advanced theological or philosophical thinking. Certain passages were repeated in different locations, indicating standard prayers, hymns, or ceremonial formulas. Final category de inscripții studied erau ceea ce appeared să fie personal messages or private communications left by individuals. These texts were often brief și intimate in character, providing glimpses into daily life și personal relationships within community. By end of 4th day, colonelul had documented over 300 separate inscripții, ranging din single characters la texts of over 100 symbols. Cumulative evidence clearly demonstrated că se afla în fața unei remarkable linguistic discovery care would revolutionize understanding despre ancient civilizations in Carpathian region. Realizând magnitude acestei discovery și implications pentru historical și linguistic scholarship, colonelul knew că time had come to contact professional authorities care could provide proper scientific analysis și preservation pentru acest invaluable cultural heritage. Pe măsură ce colonelul Mănescu și-a continuat explorarea sistematică a complexului subteran, s-a confruntat cu dovezi din ce în ce mai clare că nu se afla în fața unei simple așezări primitive, ci în prezența unei civilizații cu un nivel tehnologic și cultural remarcabil de avansat pentru epoca sa presupusă. Prima dovadă majoră a fost descoperirea unui sistem complex de management al apei în interiorul peșterii. În timp ce explora galeria principală, colonelul a observat că podeaua avea canale discrete săpate în piatră, care duceau apa infiltrată către bazine de colectare și apoi către exterior printr-un sistem de drenaj sofisticat. Era clar că inginerii acestei civilizații înțeleseseră perfect principiile hidraulice și că proiectaseră complexul pentru a funcționa optimal timp de generații. În workshopul descoperit în zilele anterioare,
Colonelul a găsit dovezi ale unei metalurgii extraordinar de avansate. Pe lângă toolsurile convenționale pentru lucrul metalelor, a descoperit remains de ceea ce părea să fi fost un sistem pentru production de stil de înaltă calitate. Furnaces-urile erau construite cu materials refractare care puteau generate temperaturi foarte ridicate, iar molds-urile găsite indicau că produced objects de o complexity și precision remarcabile. Una dintre cele mai surprising discoveries, povestește colonelul, a fost o serie de metal ingots făcute dintr-o alloy pe care nu o recunoșteam. Metalul avea properties unique, era lightweight, dar extremely strong, și avea o rezist la corosion care explained perfect preservation după centuries underground. Precision instruments găsite în chambers astronomice demonstrau cunoștințe matematice și engineering-ești avansate. Colonelul a discovery graduated measuring devices, angle calculators și ceea ce părea să fie componente pentru complex astronomical instruments. Accuracy acestor tools era comparable cu instruments much later periods in history. Systematic study al picturilor murale a revelat dovezi ale unei societies cu organization socială sofisticată. Wall paintings depicted clear class structures cu artisans, warriors, priests și rulers, each având distinctive clothing și symbols de status. Most importantly, paintings showed evidence de o writing class sau scribal tradition, cu individuals depicted în act de recording information și teaching others. În ceremonial chambers, colonelul găsi evidence de religious și philosophical systems care showed remarkable depth și sophistication. Complex symbolic representations suggested advanced understanding despre astronomy, mathematics și natural philosophy. Ceremonial objects were manufactured cu precision și artistic skill care indicated highly trained specialists și long traditions de craftsmanship. Technical capabilities demonstrated prin various discoveries included advanced knowledge despre optics, acoustics și possibly rudimentary chemistry. One chamber showed evidence că inhabitants understood sound amplification, cu specially designed recesses in walls, care enhanced acoustic properties pentru ceremonies or communications. Medical și surgical knowledge was evident din specialized tools și medicinal containers found in storage areas. Precision surgical instruments, graduated measuring cups pentru medications și storage containers designed pentru preservation de medicinal substances indicated advanced healthcare practices unusual pentru presumed time period. Agricultural și food preservation technologies were also highly advanced. Storage systems and complex included sophisticated ventilation pentru grain preservation, fermentation chambers pentru producing preserved foods, și specialized containers designed pentru long-term storage de various organic materials. Most remarkable aspect, observes colonelul, era integration de all these advanced technologies într-un coherent system. Wasn't a collection de isolated innovations, but rather evidence to systematic technological development over extended period de time. Artistic achievements visible in wall paintings și decorative objects demonstrated aesthetic sophistication equal la any ancient civilization. Technical mastery de pigments, artistic perspective, și complex compositional arrangements showed advanced artistic education și long traditions de cultural development. Evidence de long-distance trade and cultural exchange was abundant throughout complex. Materials not native la local region, artistic styles care borrowed din multiple cultural traditions, și objects care clearly originated in distant locations all pointed la extensive trade networks și diplomatic relations cu far-ranging civilizations. Urban planning, evident in complexes design, showed understanding despre public health, efficient traffic flow și integration de residential, ceremonial și industrial areas. Layout was logical și efficient, indicating advanced planning și possibly formal architectural education. Educational systems were implied by evidence to standardized practices, consistent artistic styles, și uniform writing system used throughout complex. Level de literacy evident în extensive inscripții suggested educated population și formal systems pentru knowledge transmission. Scientific understanding demonstrated prin astronomical observations și calculations indicated advanced mathematics, precise timekeeping și sophisticated understanding despre celestial mechanics.
calendar systems evident în various inscripții were complex și accurate, suggesting advanced observational astronomy. After detailed study the all evidence, concludes colonelul, am devenit certain că această civilization possessed technological și cultural achievements care rivaled or exceeded many better-known ancient civilizations. Level de advancement was extraordinary pentru supposedly primitive region și time period. Cumulative impact de toate discoveries made it clear că acest archaeological finding would revolutionize understanding despre ancient European civilizations și would require major revision de existing historical narratives about technological și cultural development in Carpathian region. Realizing magnitude și implications de această discovery, colonelul understood că professional scientific investigation era absolutely essential. Complexul contained evidence care could fundamentally change historical understanding. She deserved most careful și thorough scholarly attention available. După 5 zile de explorare intensivă și documentare, colonelul Mănescu a luat decizia de a contacta autoritățile competente pentru a raporta descoperirea extraordinară. Fiind un militar cu experiență în gestionarea informațiilor sensibile, înțelegea perfect că o asemenea descoperire arheologică era de importanță națională și că trebuia gestionată cu profesionalitate și responsabilitate maximă. Prima sa oprire a fost la primăria din Câmpeni, orașul cel mai apropiat de locul descoperirii. Domnul Vasile Moldovan, primarul localității, a fost inițial sceptic când colonelul a început să povestească despre peștera și artefactele găsite. La început am crezut că este vorba despre o fantastic story inventată de un veteran care petrecea prea mult timp singur în munți, mărturisește primarul. Dar când mi-a arătat fotografiile și a început să descrie în detalii ceea ce văzuse, am realizat că se afla în fața unei situații very serious. Primarul moldovan l-a pus imediat în legătură cu Direcția Județeană pentru Cultură Alba Iulia și cu Muzeul Național al Unirii din Alba Iulia. Dr. Elena Popescu, directoarea muzeului și o specialistă recunoscută în arheologia dacică, a acceptat să se întâlnească cu colonelul în aceeași zi pentru a evalua credibilitatea afirmațiilor sale. Când am văzut primele fotografii pe care le-a realizat colonelul Mănescu în peșteră, povestește dr. Popescu, am fost copleșită. Picturile murale, artefactele metalice și mai ales sistemul de scriere necunoscut reprezentau exact tipul de descoperire de care orice arheolog visează odată în viață. Era evident că ne aflam în fața unei descoperiri de importanță extraordinară. Dr. Popescu a organizat imediat o întâlnire urgentă cu profesorul dr. Mihai Bărbulescu de la Institutul de Arheologie din Cluj-Napoca, unul dintre cei mai respectați specialiști români în civilizațiile dacice și predacice. Profesor Bărbulescu s-a deplasat personal la Alba Iulia pentru a studia materialul foto și pentru a interviua în detaliu colonelul despre Discovery. Din primul moment când am văzut fotografiile, declară profesor Bărbulescu, am înțeles că colonelul Mănescu făcuse una dintre cele mai importante descoperiri arheologice din România ultimelor decades. Stilul artistic, complexity tehnologică și mai ales writing systemul necunoscut sugerau existența unei civilizații advanced care nu era known în literatura de specialitate. În următoarele 48 de ore, vestea descoperirii s-a răspândit rapid în comunitatea arheologică română. Dr. Radu Popa de la Institutul de Arheologie Vasile Pârvan din București, profesor dr. Sabin Luca de la Universitatea din Sibiu și dr. Călin Cosma de la Muzeul Național de Istorie au fost contactați pentru a forma o comisie de experți care să evalueze și să coordoneze primele investigații științifice. Ministerul Culturii a fost informat oficial despre descoperire prin intermediul unei report detailed pregătite de echipa de experți. Documentul, care include toate fotografiile și detailed description ale findings, a ajuns pe biroul secretarului de stat pentru patrimoniu, de Andrei Nicolescu, care a luat imediat decizia de a declara site-ul ca fiind de importanță națională excepțională. Rareori în cariera mea am văzut dovezi atât de convincing pentru existența unei civilizații necunoscute pe teritoriul României, a declarat secretarul de stat. Această descoperire are potențialul să revoluționeze înțelegerea noastră asupra trecutului național și să pună România pe harta arheologii mondiale într-un mod spectaculos. Primele măsuri de securizare a site-ului au fost luate imediat. Jandarmeria Alba a stabilit un perimetru de securitate în jurul zonei, iar accesul către cascada și peșteră
A fost restrict personal militar și scientific authorized. Colonelul Mănescu a fost numit consultant oficial pentru expedition și i s-a cerut să guide prima echipă profesional de arheologi către location exact. Organizarea primei expedition științifice a constituit o provocare logistică considerabilă. Site-ul era situat într-o zonă foarte greu accesibilă, fără drumuri sau infrastructure, iar transportul equipmentului specialized pentru archaeology necesita folosirea elicopterelor militare și a guides mountain experienced. Echipa Preliminary Expedition includea 8 specialists, 3 arheologii, 2 conservatori, un geolog, un specialist în art antic și un fotograf scientific. Toate equipmentul necessary pentru excavation professional, conservation și documentation a fost organizat prin intermediul Muzeului Național de Istorie și al Institutului de Arheologie. Organization acestei expedition, explică dr. Popescu, a fost cea mai complexă operation pe care am coordonat-o vreodată. Between remote location, valuable nature of findings și need pentru absolute scientific rigor, every aspect necesită careful planning și professional execution la highest level. Media attention a început să se concentreze asupra discovery după ce informații about existence unei ancient peșteri cu artefacte unique au leaked către press. Ministerul Culturii a emis o press release carefully worded care confirmed existence unei archaeological discovery importante fără a reveal specific details care could compromise site security. International community de specialists a begun să show interest in discovery după ce preliminary information a fost shared cu European Archaeological Association și UNESCO. Representatives din mai multe țări europene have expressed dorința să participation la future research projects related la această finding. Impactul internațional al acestei discovery era deja evident înainte ca să begin official archaeological exploration, observes Professor Bărbulescu. Combination de advanced technology, unknown writing system și artistic sophistication made această finding relevant pentru understanding despre ancient European civilizations în general. Preparation pentru expedition a inclus detailed mapping de zone înconjurătoare, establishment de temporary base camp și coordination cu local authorities pentru managing increased activity in normally isolated area. Special attention a fost given la environmental protection pentru a ensure că scientific activity would not disturb natural ecosystem. By end the preparation period, toate arrangements erau în place pentru cea mai important archaeological expedition în România modern history. Colonelul Mănescu, care started his post-military life căutând pice și solitude în munții Apuseni, se găsea acum în centerul unei discoveries care would attract worldwide attention și change Romanian archaeology pentru generations să come. Looking back la entire experience, reflects colonelul, am realizat că sometimes cele mai important discoveries in life come când least expect them. Decision să explore această peșteră changed not only my own life, but also contributed la knowledge despre our ancient heritage care belongs la întreg poporul român. Pe data de 15 septembrie 2023, exact 3 săptămâni după prima descoperire a colonelului Mănescu, prima expediție științifică oficială a început ascensiunea către complexul subteran din munții Apuseni. Echipa, formată din 12 specialiști de la cele mai prestigioase instituții arheologice din România, a fost transportată cu elicopterele forțelor aeriene române într-o poiană amenajată special pentru această operațiune. Dr. Elena Popescu, șefa expediției, a coordonat stabilirea unei adevărate baze temporare de cercetare, chiar în apropierea cascadei. Știam că ne aflam în fața unei descoperiri excepționale și că aveam responsabilitatea să gestionez investigația cu maximum de rigoare științifică și precauție pentru conservare, explică ea. Era cel mai complex proiect arheologic pe care îl coordonasem vreodată în Carpați. Echipamentul științific transportat la site includea sisteme de iluminat profesionale pentru peșteri, camere foto de înaltă rezoluție pentru documentarea artefactelor, instrumente de măsurare de precizie pentru mappingul complexului și echipamente speciale pentru conservarea în situ a obiectelor fragile. O generatoare de energie electrică portabilă asigura funcționarea continuă a tuturor sistemelor tehnologice. Prima zi de lucru științific a fost dedicată mappingului complet al complexului subteran. Profesor Dr. Călin Dumitrescu,
specialist în topografia siturilor arheologice, a folosit tehnologie laser pentru a crea o hartă tridimensională precisă a tuturor galeriilor și camerelor. Complexitatea structurii a depășit toate așteptările, raportează el. Nu era vorba despre o simplă peșteră adaptată pentru locuire, ci despre un sistem integrat de spații specialized pentru diferite funcții. Dr. Ioana Moldovan, conservatorul principal al expediției, a început imediat evaluationul stării de conservare a picturilor murale și a artefactelor. Condițiile de preservare erau remarkable, observă ea. Temperatura constantă și umiditatea controlată creaseră un mediu ideal pentru conservarea materialelor organice și metalice. Era ca și cum timpul s-ar fi oprit în interiorul peșterii. Cea mai spectaculoasă descoperire a primei zile a fost realizată de profesor dr. Mihai Constantinescu, specialist în limbile antice, care a început decodificationul sistemului de scriere misterios. Studiind inscripțiile în contextul lor arheological, am început să identific pattern-uri și structures care sugerau o limbă indo-europeană arcaică, dar cu characteristics unique pe care nu le văzusem în nicio altă limbă cunoscută, declară el. În camera Astronomy Discovered de colonelul Mănescu, dr. Radu Berindei, arheoastronomist, a făcut calculations care au demonstrat că sistemul de observations era extraordinary de precis. Markingsurile de pe podea corespundeau perfect cu positions ale constelațiilor principale în timpurile antice, explică el. Precizia calculations lor rivalizau cu work-ul astronomilor greci și babiloniani din aceeași perioadă. Workshopul metalurgic a fost studiat de profesor dr. Adrian Cioată, specialist în tehnologii antice, care a rămas impressed de sophisticational processes folosite. Am găsit evidence pentru production de steel de înaltă quality, bronze alloys cu composition optimized pentru different purposes și chiar traces de precious metalworking care indicated advanced knowledge despre purification și refinement techniques. Una dintre cele mai unexpected discoveries a fost realizată în storage chambers, unde dr. Marina Popescu, specialist în paleobotanică, a găsit seeds și grain samples perfectly preserved. Analysisul preliminary showed că inhabitants cultivation plants care nu erau native la această regiune climatic, suggesting advanced agricultural knowledge și possibly trade connections cu areas much more îndepărtate, reports ea. Artistic analysis conducted de profesor dr. Gabriela Simion a revelat că wall paintings reprezentau nu doar decorative art, see historical chronicles, sophisticated care documented events over extended periods. Style evolution visible in different sections of same paintings indicated că complexul was inhabited și maintained over multe generations, observă ea. Sistemul de water management discovered în complex a fost studiat de inginer Tudor Popescu, specialist în ancient engineering, care a confirmed observations inițiale ale colonelului. Hydraulic system era, engineered Q understanding profound asupra fluid dynamics și demonstrated advanced planning pentru long-term sustainability, declară el. Security measures pentru site erau maintained by military personnel, cu restricted access și continuous monitoring, pentru a protect valuable archaeological materials. Colonel Mănescu continued să serve ca liaison between military security și scientific team, providing essential knowledge despre layout al complexului și potential hazards pentru safe exploration. Documentation processes included creation de detailed photographic records pentru every artifact și wall painting, plus 3D scanning pentru comprehensive digital preservation. Dr. Cristian Popanu, photographic specialist, used advanced techniques pentru capturing images care revealed details invisible la naked eye. Digital documentation era essential, explică Dr. Popanu, because unele dintre artifacts și paintings erau so ancient și fragile că extended exposure la light for photography could cause deterioration. Advanced imaging techniques allowed NO to capture maximum information cu minimum impact. Laboratory analysis the samples collected during primele days have begun to provide insights into composition the materials și possible dates pentru various artifacts. Dr. Alexandra Rusu, Laboratory Director, coordinated testing folosind most advanced analytical techniques available in Romania. International attention continued to grow ca preliminary findings erau shared cu European Archaeological Community. Representatives din British Museum, Louvre și Deutsches Archäologisches Institut
expressed strong interest in collaboration opportunities pentru future research phases. By end of first week, summarizes Dr. Popescu, era clar că se afla în fața unei discoveries care would require years de detailed study pentru a fully understand significance. Every day brought new revelations care added la complexity și importance acestei remarkable finding. Climate and complex remained stable, providing ideal conditions pentru extended scientific work. Team established routine pentru daily exploration, documentation, și analysis care maximized scientific output while ensuring proper conservation de site și materials. Communication cu authorities în București era maintained through satellite phone systems, cu daily reports despre progress și significant findings. Ministerul Culturii coordinated cu various international organizations interested in supporting research și conservation efforts. Prima săptămână de scientific investigation confirmed că discovery făcută by Colonel Mănescu represented unul dintre most significant archaeological findings in European prehistory, cu implications care extended far beyond Romanian borders și would influence understanding despre ancient civilizations pentru decade să come. În a doua săptămână de cercetări științifice intensive, echipa de arheologi a început să facă descoperiri care au șocat întreaga comunitate academică internațională. Testele de laborator efectuate asupra unor samples din artefactele metalice au revelat rezultate care puneau sub semnul întrebării înțelegerea convențională asupra dezvoltării tehnologice în Europa antică. Dr. Alexandra Rusu, care coordona analisisurile de laborator, a anunțat rezultate extraordinare. Compositionul aliajelor metalice găsite în complex demonstrează knowledge despre metallurgy, care era cu secole în advans față de ceea ce știam despre capabilities tehnologice din regiunea carpatică în perioada antică, explică ea. Am găsit evidence pentru controlled atmosphere smelting, precision alloy mixing și advanced heat treatment techniques. Cel mai shock result a fost carbon dating efectuat asupra organic materials găsite în various chambers. Dr. Mihai Bărbulescu a anunțat că results indicau o age de aproximativ 2.800 de years, ceea ce plăcea civilizationul în Iron Age timpuriu, dar cu technological achievements care exceeded anything known din această perioadă în region. Datesurile sunt consistent across multiple samples și multiple testing methods, confirmă Dr. Bărbulescu. Nu există doubt că acest complex was created și used during early Iron Age, dar level de sophistication este unprecedented pentru această time period în Carpathian area. Profesor Dr. Mihai Constantinescu a făcut breakthrough major în deciphermentul scriptului necunoscut. După detailed linguistic analysis, am devenit certain că această writing system reprezintă o previously unknown branch de Indo-European language family, anunță el. Structure shows characteristics care conectă cu both Thracian și Illyrian linguistic groups, dar cu unique features care o fac distinctă. Translated portions din inscripții au begun să reveleze content extraordinary. Texts include historical records, religious ceremonies, technical instructions pentru metallurgy și astronomy, și what appears să fie diplomatic correspondence cu other civilizations, explains Professor Constantinescu. Level de literacy evident in extensive texts indică highly educated population cu formal educational systems. Astronomical discoveries au fost equally impressive. Dr. Radu Berindei a determined că observation chamber contained evidence pentru astronomical knowledge care rivaled contemporary Greek și Babylonian achievements. Calendar system evident in various inscripții was remarkably accurate, și astronomical calculations demonstrated understanding despre celestial mechanics care was extraordinary pentru presumed time period. Cel mai surprising aspect era evidence pentru advanced mathematical concepts. Inscripții include mathematical calculations, care used concepts similar cu later developments in Greek mathematics, including geometric theorems și numerical relationships, care weren't supposed to be known până cu centuries later în această regiune, raportează Dr. Berindei. Archaeological stratigraphy studies conducted by Professor Dr. Sorin Diaconu revealed că complexul had been inhabited continuously pentru over 400 de years, cu clear evidence pentru multiple building phases și technological improvements over time. This wasn't a short-term settlement, but rather a major cultural center care served surrounding population pentru multiple generations, observă el.
Advanced analysis to pottery samples provided insights into trade connections și cultural exchanges. Dr. Marina Georgescu, ceramic specialist, discovered that clay used in some pottery wasn't local la region, indicating trade networks care extended hundreds of kilometers. Stylistic elements in pottery decoration show influences in multiple cultural traditions, suggesting că această civilization had extensive contact cu diverse groups. Medical knowledge evident in specialized tools și pharmaceutical containers impressed health specialists. Dr. Călin Popescu, medical historian, studied surgical instruments și found precision și sophistication, care indicated advanced medical training. Quality de manufacturing și design of these medical tools suggests organized medical education și possibly surgical specialization. Preservation techniques used pentru organic materials in storage chambers demonstrated advanced understanding despre food science și chemistry. Dr. Elena Dumitrescu, food preservation specialist, discovered evidence pentru controlled fermentation, desiccation techniques, și chemical preservation methods care were centuries ahead of their supposed time. Methods used pentru long-term food storage în această complex were so advanced că could serve ca models pentru modern preservation techniques in certain applications, observă Dr. Dumitrescu. Knowledge the chemistry și biology implied by these techniques was extraordinary. Textile fragments discovered in various chambers showed weaving techniques și dye processes care indicated advanced textile technology. Professor Dr. Anca Moldovan, textile historian, found evidence pentru complex loom systems și sophisticated dyeing techniques using local și imported materials. Artistic analysis continued to reveal sophisticated aesthetic principles și advanced artistic education. Wall paintings demonstrated understanding despre perspective proportion și color theory, care showed formal artistic training și long traditions de cultural development. Technical mastery evident in wall paintings indicates specialized artist class cu years de training și access la high-quality materials, observes Professor Dr. Gabriela Simion. Artistic achievements were comparable to contemporary developments in Greece și altre major cultural centers. Engineering achievements visible in complexes infrastructure impressed civil engineers who studied construction methods. Foundation systems, water management și ventilation design all demonstrated advanced understanding despre structural engineering și environmental control. Evidence pentru advanced metallurgy included specialized furnaces, precision molds, și sophisticated alloys, care indicated systematic technological development over extended periods. Workshop organization suggested specialized craftsmen who advanced skills și formal training systems. International experts begun să arrive pentru consultation și collaboration. Professor Dr. Heinrich Weber din University din Heidelberg, Professor Dr. Giovanni Martinelli din University din Rome și Dr. James Anderson din Harvard University, toate contributed expertise pentru various aspects de analysis și interpretation. International collaboration became essential, explains Dr. Popescu, because findings were so unprecedented, că required input din world's leading specialists in various fields pentru proper understanding și interpretation. Media attention intensified ca preliminary results erau made public. Discovery was featured in major archaeological journals și attracted attention din museums și universities worldwide. România began to receive international recognition ca site pentru unul dintre most significant archaeological discoveries in recent European prehistory. By end the second week, era clear că această discovery would fundamentally change understanding despre Iron Age civilizations in Europe și would establish România ca major center pentru prehistoric research pentru decade să come. Implications extended far beyond Romanian borders și would influence archaeological thinking throughout Europe și beyond. La sfârșitul celei de-a treia săptămâni de cercetări intensive, vestea despre descoperirea extraordinară din munții Apuseni se răspândise în întreaga comunitate științifică mondială. Primele comunicări științifice publicate în Journal of European Archaeology și Antiquity au provocat un adevărat cutremur în mediul academic internațional, punând sub semnul întrebării teorii consacrate despre dezvoltarea civilizației europene. Profesor Sir David Blackwood, de la British Museum, unul dintre cei mai respectați arheologi europeni, a sosit personal în România pentru a studia descoperirile.
În 40 de ani de carieră în arheologie, nu am văzut niciodată dovezi atât de convincing pentru existența unei civilizații advanced necunoscute, a declarat el la o conferință de presă organizată la București. Această descoperire va rescrie capitole întregi din manualele de istorie europeană. Harvard University a propus înființarea unui program de cercetare comună și a oferit o bursă de 2 milioane de dolari pentru studierea sistematică a complexului pe o perioadă de 5 ani. Profesor Dr. Robert Chen, directorul Departamentului de Arheologie de la Harvard, a explicat: combinația among advanced metallurgy, sophisticated writing system și remarkable artistic achievements face această discovery relevant pentru understanding despre ancient European civilization development în general. UNESCO a anunțat intenția de a include complexul pe lista patrimoniului mondial al umanității, într-o procedură accelerată given significance excepțională a finding-ului. Dr. Marie-Claire Dubois, directoarea Departamentului pentru Patrimoniu Cultural Mondial, a declarat: criteria pentru incluzion pe World Heritage List sunt îndeplinite în mod excepțional de către această discovery, care demonstrates unique testimony pentru o disappeared civilization cu achievements extraordinary. Oxford University a organizat primul simpozium internațional dedicat stadiului civilizației din Apuseni, cu participarea a peste 150 de specialiști din 30 de țări. Profesor Dr. Margaret Thompson, organizatoarea simpoziumului, a observat: nivel de interest și participation la acest event demonstrates că discovery română has captured imagination științifică worldwide și represents o fundamental shift in understanding despre European prehistory. Louvreul din Paris a propus o expoziție specială care să prezinte principale descoperiri, iar Vatican Museums a expressed interest in studying religious și ceremonial aspects ale findings. Collaboration requests au venit din Japan, Australia și chiar din China, unde specialists in ancient civilizations au found parallels cu propriile descoperiri istorice. National Geographic Society a declarat Discovery Archaeological Discovery of the Decade și a committed să producă o comprehensive documentary series despre findings și their implications. Această discovery changes fundamental understanding despre capabilities ancient European civilizations și demonstrates că technological advancement in prehistoric times was much more widespread than previous believed, a declarat președintele societății. Theoretical implications ale discovery au begun să influence academic thinking în multiple fields. Linguists au început să reconsider models despre Indo-European language development, historians au revised timelines pentru technological advancement in Europe și anthropologists au re-examined theories despre cultural complexity in Iron Age societies. Professor Dr. Jean-Pierre Morel de la Sorbonne University a published a theoretical analysis care suggests că discovery indicates existence unei missing link între Celtic și Thracian civilizations, cu implications major pentru understanding despre cultural development in Central Europe. Această discovery fills a significant gap in our knowledge și provides evidence pentru cultural sophistication, care bridged multiple European prehistoric traditions. Technology transfer evident in artifacts has implications pentru understanding about ancient trade routes și cultural exchange mechanisms. Economic historians au begun să develop new models pentru prehistoric European economy, based pe evidence pentru advanced manufacturing și long-distance trade, visible in complex. Research teams din multiple țări au requested permission to conduct specialized studies. Germans experts in metallurgy, Italian specialists in art history, French linguists și American archaeologists toate have proposed collaborative projects care would contribute la comprehensive understanding despre civilization. Educational institutions au begun să incorporate findings în curricula pentru archaeology, history și anthropology courses. Textbooks sunt being revised pentru include new information și academic programs sunt developing specialized courses pentru study despre această remarkable civilization. Romanian academic institutions au received unprecedented international recognition și support. Funding proposals pentru extended research au been approved by European Union, National Science Foundation in America, și multiple private foundations interested in supporting archaeological research. Tourism industry în România a begun să develop plans pentru sustainable cultural tourism care would allow public access la discovery
while protecting site integrity. Specialized tour programs pentru academic și cultural tourists sunt being planned in coordination cu conservation efforts. Media coverage worldwide has brought Romania unprecedented positive attention și recognition pentru cultural heritage și archaeological significance. Major newspapers, television networks, și online media platforms, toate have featured extensive coverage about discovery și its implications. International student exchange programs au been proposed pentru allow students din multiple țări să participate in ongoing research, providing educational opportunities while contributing la scientific investigation. University partnerships au been established pentru facilitate collaborative research și knowledge sharing. Scientific publications about discovery au appeared in toate major archaeological journals, linguistics publications și historical periodicals. Academic conferences in multiple countries have featured special sessions dedicated la discussing findings și their theoretical implications. Replication studies au begun in other European countries, unde archaeologists sunt investigating whether similar civilizations existed in their regions. Discovery has inspired renewed interest in re-examining existing archaeological sites pentru evidence de previously unrecognized technological advancement. Government support pentru archaeology și heritage preservation în România has increased significantly, cu dedicated funding pentru site protection, research continuation și international collaboration. Romanian Ministry of Culture has established a special department pentru managing international aspects ale research și collaboration. By end the first month după initial public announcement, era clear că discovery făcută by Colonel Mănescu had become one of the most significant archaeological events in recent European history, cu lasting implications pentru scientific understanding și cultural appreciation despre ancient European civilizations. International recognition has established Romania ca major center pentru prehistoric research și has opened opportunities pentru long-term scientific collaboration care will benefit Romanian archaeology pentru decade să come, ensuring că această remarkable discovery will continue să contribute la human knowledge despre our shared ancient heritage. La un an de la prima descoperire făcută de colonelul Mănescu, România se transformase radical din punct de vedere al poziției sale în comunitatea arheologică și științifică mondială. Ceea ce începuse ca o călătorie personală de vindecare sufletească a unui veteran de război, se transformase în cel mai important proiect de cercetare interdisciplinară din Europa, cu repercusiuni care depășeau cu mult granițele naționale. Complexul din Munții Apuseni devenise oficial Parcul Arheologic Național Civilizația Apuseană. Primul sit de acest tip din România care primise funding direct de la UNESCO și Uniunea Europeană pentru cercetare și conservare pe termen lung. Infrastructura creată în jurul site-ului includea laboratoare de cercetare ultramoderne, facilități pentru conservare in situ și un centru de vizitare care permitea publicului să înțeleagă importanța descoperirii fără să compromise security arheologică. Orașul Câmpeni, care fusese înainte o localitate relativ obscură în economia națională, se transformase într-un centru internațional de peneliune, cu hoteluri specializate pentru academic turism, conference facilities și un muzeu modern care găzduia principalele artifacts descoperite în complex. Economic impact asupra întregii regiuni era extraordinar, cu creation de sute de locuri de muncă specialized in heritage management, research support și sustainable tourism. Colonelul Gheorghe Mănescu, discoverer original, fusese decorat cu highest civilian honors din România și devenise director onorific al Institutului Internațional pentru Studii Apusene, newly established research center care atragea scholars din întreaga lume. Niciodată nu mi-am imaginat că search personală pentru peace și healing ar putea contribute atât de mult la knowledge sobre trecutul nostru național, reflected el într-un recent interview. Research findings au continuat să revoluționeze understanding about ancient European civilizations. Professor Dr. Mihai Constantinescu successfully deciphered over 60% din writing systemul necunoscut, revelând texți care descriau diplomatic relationships cu civilizations din Greece, interactions cu Celtic tribes și detailed accounts despre technological innovations care anticipated developments cu centuries. Translation work has revealed că această civilization had formal diplomatic relationships cu contemporary Greek city-states
She maintained trade connections, care extended from Baltic Sea to Mediterranean, reported Professor Constantinescu. Level de international engagement was extraordinary pentru o civilization în această location și time period. International collaboration programs au expansion exponentially. Oxford Apuseni Research Partnership a establit permanent research facilities in Romania. Harvard Romania Archaeological Institute offered dual degree programs și Sorbonne Cluj Linguistic Research Center dedicase entire departments la continuing study despre ancient Apuseni language și its connections cu other Indo-European linguistic traditions. European Union designated complexul ca Priority Cultural Heritage Site și allocated 15 million euros pentru next decade de research și conservation. Additional funding din private foundations și national governments worldwide ensured că study would continue pentru generations to come. Technology developed pentru conservation și analysis de Apuseni artifacts has been adopted by archaeological projects worldwide. Romanian researchers au devenit leading experts in specialized conservation techniques, digital documentation methods, și non-invasive analysis technologies care preserve ancient materials while extracting maximum scientific information. Educational impact has been profound. Romanian universities have developed specialized programs in Apuseni studies, care attract international students, și primary și secondary schools worldwide include study despre această civilization în history curricula. Educational materials developed in Romania sunt used in schools across Europe și America pentru teaching about ancient civilizations și archaeological methodology. Cultural impact extended beyond academia. Artistic communities have found inspiration in ancient art styles discovered in complex literary authors have created works based on translated historical accounts, și musical composers au adapted ancient ceremonial music preserved in complex pentru modern performances. Discovery has enriched not just scientific knowledge, but also cultural expression, contemporary, observed Dr. Gabriela Simeon, care coordinated artistic studies. Ancient aesthetic principles have found new life in contemporary artistic movements. Tourism infrastructure developed around site represents model pentru sustainable cultural tourism worldwide. Visitor programs balance public access cu site protection, și educational components ensure că tourists gain meaningful understanding despre discovery și its significance. Annual visitors number over 250,000, cu substantial proportion fiind international cultural tourists. Research methodology developed pentru Apuseni project has been adopted by archaeological projects in multiple countries. Romanian archaeologists au become consultants pentru similar discoveries in Poland, Bulgaria și Hungary, sharing expertise developed through intensive work cu această remarkable site. Scientific publications resulting in research continue to appear in leading international journals. Over 200 peer-reviewed articles, 15 books, și numerous conference presentations have established Apuseni studies ca recognized subspecialty within European archaeology și prehistoric studies. Long-term research plans extend pentru next 20 years, cu systematic exploration the surrounding area pentru possible additional sites, continued linguistic work pentru complete translation de inscriptions, și interdisciplinary studies care integrate archaeological findings cu climate data, genetic studies, și comparative analysis cu other European civilizations. International recognition has opened opportunities pentru Romanian participation in major archaeological projects worldwide. Romanian expertise este sought pentru consulting pe projects in Italy, Greece, France și Germany, establishing România ca major contributor la European archaeological research. Colonel Mănescu, acum în vârstă de 59 ani, continues să serve ca spiritual guardian al discovery. She frequently speaks la international conferences about importance the following curiosity, și keeping open mind când exploring natural world. Military training taught me to observe carefully și să investigate unexpected discoveries. El often tells audiences. But natura taught me că cel mai important discoveries come când you're seeking something completely different. Looking toward future, discovery continues to generate new questions și research opportunities. Each answer discovered raises new possibilities pentru understanding, ensuring că științifică work will continue pentru decades și că România will remain la center de international archaeological research.
Legacy-ul acestei remarkable discovery extends far beyond scientific knowledge, la demonstration că România possesses cultural heritage de world-class significance și că Romanian scholars can contribute la highest levels de international academic research. Discovery făcută by unul veteran seeking personal healing has become foundation pentru new understanding despre ancient European civilizations și continues să inspire future generations de explorers și researchers. În closing words de Colonel Mănescu, sometimes cel mai important journeys begin când you're simply trying to find your way back home. In searching pentru peace in mountains, I'm discovered că our ancestors left now greatest gift, proof că human curiosity, creativity și determination have always been capable de extraordinary achievements, regardless the time period sau technological limitations.